Bună ziua, stimați cetățeni, dragi reprezentanți ai presei. În Parlamentul Republicii Moldova sunt multe proiecte care trezesc anumite controverse, critici, însă există proiecte de lege care chiar nu ar trebui să creeze nicio disensiune, care ar trebui să fie susținute cu ambele mâini de fiecare deputat de bună credință. Un asemenea proiect este proiectul promovat și apărat cu atâta insistență de colega mea, doamna German, de combaterea discursului de ură. Un proiect care este în totală concordanță cu valorile europene, cu acordul de asociere, promovarea drepturilor omului. Însă, din păcate, colegii noștri socialiști, mai cu seamă președintele Dodon, știe doar să meargă la comemorarea Holocaustului în Ierusalim pentru a-și face poze cu lideri mondiali. Însă când vine vorba de a condamna genocidul și de a lupta cu antisemitismul, inclusiv în Parlament, președintele Dodon și colegii lui socialiști se fac morți în popșoi. Mai grav e că astăzi, în timp ce acest proiect a fost eliminat, scos de pe agendă, ucis de către colegii noștri socialiști, împreună cu cei din fracțiunea PD. Tot astăzi, primarul general al Chișinăului se scrie în rețelele de socializare că a avut o întâlnire cu vicepreședintele comunității Congresului Evreiesc Mondial, mergând să se roage de el să ajute acest oraș al nostru cu anumit ajutor financiar, cu careva proiecte. Deci, pe de o parte, primarul general este nevoit să meargă cu mâna întinsă de dragul cetățenilor, de dragul nostru tuturor, și să caute sprijin la comunitatea evreiască mondială, iar în Parlamentul Republicii Moldova, colegii lui socialiști aruncă la coșul de gunoi un proiect care are menirea să combată antisemitismul și ura față de toate comunitățile religioase, etnice, să combată discriminarea pe criterii de dizabilitate. Un proiect care este absolut inofensiv, promovează drepturile omului și fiecare cetățean care se consideră european și care se consideră om cum se cade, trebuie să-l sprijine. Și cinismul de care dau dovadă colegii socialiști când merg de fiecare dată la comemorarea genocidului evreiesc, iar în Parlament fac cu totul altceva, este de dreptul rușinos. Nu mai pomenesc de faptul că PSRM se ascunde de fiecare dată când vine vorba de condamnarea genocidului armenilor, pentru că Erdogan i-a reparat lui Dodon președinția. Deci confortul lui Dodon și altora este mai presus decât suferința comunității armenești, comunității evreiești. Este de-a dreptul cinic ceea ce se întâmplă. Și dacă așa înțeleg colegii socialiști să promoveze drepturile omului în Republica Moldova, și dacă așa înțeleg colegii democrați să promoveze valorile europene în Republica Moldova, pentru că originile acestui proiect sunt, de fapt, încă în anul 2016, când a fost propus de către Ministerul Justiției de atunci. Este rușinos ceea ce se întâmplă. Și după cum spuneam, cei care merg de fiecare dată la comemorarea genocidului evreiesc în Parlament fac exact opusul. Pentru că așa ne-a deprins președintele Dodon. Una spune și cu totul alta face. Este un mincinos cum nu a mai văzut Republica Moldova. Și este dureros când asemenea proiecte de bun simț sunt torpilate de către actuala majoritate parlamentară. Dar mai multe detalii o să vă da colega mea, doamna German, care a muncit și a apărat acest proiect până ultima clipă, inclusiv astăzi. Dar vom continua să-l apărăm și de azi încolo, pentru că nu mor caie când vor câinii. Bună ziua tuturor! Da, astăzi, cu regret, trebuie să constatăm că majoritatea parlamentară, PD, PSRM, de fapt, a încurajat infracțiunile motivate de ură și negarea Holocaustului. Pentru că, de fapt, asta stă la baza conceptului acestui proiect de lege.
Mă refer la proiectul de lege 301 din 1 iulie 2016. Deci vă dați seama, suntem în anul 2020 și acest proiect de lege nu a mai avut sorți de izbândă de a fi votat în lectura a doua. O tentativă a avut loc în decembrie 2018, dar și atunci a fost amânat. Astăzi suntem în condițiile în care acest proiect de lege, atenție, nu a fost amânat, dar a fost pur și simplu exclus de pe ordinea de zi a ședinței în plen a Parlamentului. Deci când vorbim de excludere, asta înseamnă că cel mai probabil acest proiect nu va ajunge înapoi pe ordinea de zi, pentru că trebuie să vă spun că a fost destul de complicat. Noi am depus eforturi enorme în cadrul biroului permanent ca să reușim de a introduce acest proiect de lege pe ordinea de zi a Parlamentului. În data de 13-14 februarie, domnul Bolea, președintele Comisiei Juridice, a venit cu solicitarea de a amâna acest proiect pentru o săptămână, argumentând că nu este gata raportul Comisiei Juridice, pentru că anume această comisie este cea sesizată în fond. Ok, noi am așteptat o săptămână, ca astăzi, cu aceeași solicitare, în lipsa domnului Bolea, să vină domnul Vremea, care a solicitat, de fapt, nu amânarea, dar excluderea acestui proiect de lege. Motivul de bază fiind necesitatea organizării dezbaterilor și audierilor publice. Asta în condițiile în care noi am înregistrat, deci este vorba despre 3 deputați din fracțiunea PAS, eu, domnul Mihai Popșoi și Radu Marian, noi am înregistrat încă pe data de 10 februarie un amendament care conține textul integral al proiectului definitivat de Ministerul Justiției în perioada stamate. Deci, acest proiect vine cu toate recomandările, modificările și ajustările necesare. Mai mult ca atât, în data de 22 octombrie, Comisia Juridică împreună cu Comisia Drepturile Omului, pe care o prezidez, am organizat dezbateri publice, la care au participat reprezentanții Ministerului Justiției, experți în domeniu și foarte mulți reprezentanți din societatea civilă. Respectiv, atunci s-a agreat absolut tot ceea ce ține de ajustările și modificările necesare. Acum, ideea este că Ministerul Justiției, de fapt, spune că de aceste dezbateri are nevoie Comisia Juridică, pe când Comisia Juridică spune că de aceste dezbateri publice are nevoie Ministerul Justiției. De fapt, este un deja vu pentru mine, aceeași situație cu Convenția de la Istanbul, care a fost exclusă, pusă, apoi iarăși exclusă și într-un final aprobată de guvern, ca să nu mai ajungă în Parlament. Deci noi nu putem ratifica convenția pentru că noi efectiv nu cunoaștem unde este ea. Înțeleg că este la semnat la președinție, dar la noi nu a ajuns. Acum suntem în aceeași situație și mie mi se pare foarte grav atunci când la evenimente, și mă refer aici la evenimentul de 75 de ani de comemorare a Holocaustului, unde toți reprezentanții Ministerului Justiției au spus în voce tare și au vorbit despre importanța votării în lectura a doua acestui proiect de lege. Atunci când, participând într-un grup de lucru organizat de ambasada SUA, unde a fost în persoană ministrul Nagachevski, la fel a reiterat importanța și necesitatea votării acestui proiect de lege. Ne-am pomenit în situația în care ne-am pomenit. Este trist să înțelegem că, de fapt, socialiștii au blocat definitiv astăzi acest proiect de lege. Cel mai probabil în acest an el nu va mai avea izbândă de a ajunge pe agenda parlamentară, dar întrebarea este către pro-europenii din coaliție. Deci, acest proiect de lege este unul inițiat și promovat de Partidul Democrat în 2016. Să înțelegem că ei sunt infideli propriilor inițiative?
Vă mulțumim, dacă aveți întrebări. Mersi. Mulțumim.